Pentru Sfinții, pomenindu-i iar și iar cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru cinstitele daruri ce s-au dus și s-au sfințit, ca iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce le-a primit pe tensele în Sfântul cel mai presus de ceruri și duhovnicesul Său jertfelnic, într-un milos de bună mileasmă duhovnicească, să ne primite nouă dumnezeiesc în hară și darul Sfântului Duh să ne rugăm. Slăviți noi din toate cazuri, mânia, primeștia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua toată săvârșită, sfântă în pace și fără de păcate, înger de pace, credincios îndreptător, păzitorul sufletelor și trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcate și de greșelile noastre, ce le pune și de folos sufletelor noastre, și pace în lume de la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții noastre, în pace și într-o pocăință o să vârși, sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace, și răspuns bun, la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Unitatea credinței și împărtășirea Sfânt pre noi înșine și unii pe alții, ci toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Stăpâne, iubitorile de oameni, ți încredințăm toată viața și nădejdea noastră și cerem și ne rugăm și cu milință cădem înaintea Ta. Învrednicește-ne să ne împărtășim cu cuget curat, cu cereștile și înfricoșătoarele Tale taine ale acestei sfinte și duhovnicești mese, spre lăsarea păcatelor, spre tare greșelilor, spre împărtășirea cu Sfântul Duh, spre moștenirea împărăției cerurilor, spre îndrăznirea cea către Tine, iar nu spre judecată sau spre o sândă. Și ne învrednicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să cotezăm a Te chema pe Tine, Dumnezeul Cel Ceresc, Tată, și a zice: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Varul și păcările și cu iubirea de oameni ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Păcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Salut.